Bună dimineața! Anul ăsta de concediu am planificat așa pe moment, că nici nu știam dacă luăm concediu sau nu. Da. Ce-i, mă? Te câine rău, așa ai? Să venim din nou și să continuăm Via Transilvanica de unde am rămas anul trecut. Oțelul Roșu. O zonă frumoasă, nu prea ai ce vizita, asta e. Noi oricum ne place drumețiile, îmi place să mergem, să explorăm. Așa că ne-am împachetat urgent și hai la drum. Ne-am uitat noi pe meteo, vremea va fi foarte bună, numai bună de drumețit, mai bună ca vara. Și hainele în rucsac și hai la drum. Ne-am oprit în Oțelul Roșu, am stat la hotel, acum dimineață ne-am pregătit, am pornit la drum. Astăzi avem Oțelul Roșu, Caransebeș, 28 de kilometri. Hai, 30, sumă rotundă, Sălitarul. Solitarul înainte. Aici cred că avem kilometru 3 de la Oțelul Roșu. Avem asfalt, bine și așa. Hai că e bine. E atât de frumos pe aici. Solitarul înainte și în spate. Nea trebuie să stea întotdeauna în spate, să păzească spatele bărbatului. Păi nu? Ce frumoase îs! Hai, mă! Am întâlnit o șopârlă. Țarcu și Muntele Mic. Acolo în îndepărtare. Și fotograful. Dimineața am plecat din Caransebeș, nu de mult, cred că o oră, și am ajuns pe un deal. Este o mănăstire și ăsta e drumul crucii. Am fost și mai în jos, dar eu am zis să filmez aici. Aici ne-am oprit. E o poieniță foarte frumoasă. Mai avem un pic și ajungem la Poiana, unde ne cazăm. Astăzi doar să relaxăm. Bună ziua, admiratori al lui Solitarii! Am ajuns în Poiana, mai avem un pic. Satul este mai încolo. Ia uitați ce frumos e.
Și o bornă de la Poiana. Ce frumoasă e! Am ajuns în Poiana, Doamne ajută! Am plecat din Poiana și acum mergem spre satul părăsit Lindenfeld, sau cum se cheamă. Uite, Eva, ce iarbă mare e aici! Bună ziua! Aoleu, ursul după mine, mă! Ia că ursul! Stai pașnic! Oh, stai din ăla pașnic! Mergem să Gărâna. Avem cazare, mâncare. Astăzi un pic cam nașpa vremea. Da, e bună de mers. Aici bate vântul, aici suntem la 1115 de metri. Și acum cred că începem să coborâm. Ia uitați, ce întuneric e. Da. Mă duc la urs. Bună ziua, națiune! De acolo am venit. Și mergem spre Gărâna. Deci un traseu greu astăzi. Foarte mult urcare. Aici e și o bornă. Semenicul îi. Nu știu dacă se vede mai în spate, acolo, în spate. Că e un pic cam înorat afară. Mi-a și plouat un pic. Asta e. Bună ziua, domnul! Puteți să opriți o clipă? Da, sunt de la TV Solitarii Arad și aș dori să vă pun o întrebare. Cum vi s-a părut astăzi tura? Puteți să mergeți așa încetut, să nu răciți? Da, tura-vura. Mergeți, vă rog frumos, așa încetut și să nu cumva să vă împiedicați, bine? Sunt reporter de la TV Solitarii Arad și am zis că v-am văzut așa echipat și cu rucsacul după dumneavoastră și mă gândesc că veniți de undeva. De unde veniți? Vin de acolo și mă duc dincolo. Auzi, zice că vine de acolo și merge încolo. Dar eu v-am întrebat localitatea ca să știe cetățenii. De la localitatea Poiana, Da. la localitatea Gărâna. Da, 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 da. Da. Am plecat în septembrie din Arad și m-am trezit în octombrie pe Via Transilvania. Da, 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 da. Haideți, vă rog frumos, că bate un pic vântul și... Da. Și ce observ eu? Că nu prea sunt cetățeni pe aici, prin zonă. Niciun cetățean, nimic. Numai dumneavoastră n-ați întâlnit urși, lupi. Ursul mi-a făcut cu mâna, ne-a salutat reciproc. Lupul fugea după cățele, era ocupat, fugea după oi, erau unii sături. Probabil mâncase și ceva cetățeni înainte. Bine, bine atunci, domnul. Hai că vă lăsăm și... Că drumul-i lung. Da, da, da. Pe la asta mă gândeam și eu. Nu știu cum m-am nimerit aici să vă văd. Da. Mai am vreo 3-4 km până în Virtul satului. Bine, bine. De Bine. punctul de hidratare. Da, da.
da. Cam câtă bere consumați dumneavoastră așa după o tură atât? Consumat câteva calorii, ar trebui să le pun la loc cel puțin 2 litri de bere. Bine, bine, să-ți fie de bine, na, asta e, viața la român e foarte scumpă și dacă nu este mâncare, măcar să bem bere, na, asta e. Bine, Chiar bine. dacă să scumpi mâncarea, dacă mâncăm mai puțin, da. Bem mai mult. Trăiască berea. Nu dăm nume, că nu avem voie, că... Da, nu dăm nume pentru că nu avem voie și nu facem publicitate la nimeni și asta e. Echipa TV Solitarii Arad vă urează drum bun, cale bătută și sănătate. Cale bună. Da, cale bună. Vă salută și reporterița. Alo, mergând spre cazare am găsit așa ceva pe drum. O să vă filmez la fiecare, foarte fain. Bună dimineața! Ne-am pornit la drum. O zi destul de întunecată, dar soarele se vede acolo și avem speranță că astăzi nu va ploua. Am pornit de la Gărâna și cu speranța că va fi bine și astăzi. Numai vreo 27 de kilometri, dar este în coborâre. Am stat la niște gazde foarte bune, Gabi și Alina. Mulțumim Gabi și Alina pentru găzduire. Vă mulțumim foarte mult pentru încrederea avută în noi și să fim sănătoși, să ne vedem cu bine. Să sperăm, Solitarul vă salută, să sperăm că mai putem să ajungem pe aici. Cine știe, la noi niciodată nu se știe unde suntem. Să aveți o zi frumoasă, binecuvântată și Dumnezeu să țină cu voi. Vă mulțumim! Am reușit. A fost o coborâre aici, de la Gărâna până aici. Wow, groaznic. Și tăitorii de lemne au început cu tăiatul lemnelor și au făcut noroi. Greu. Greu. Da, am reușit. Domnul, domnul! Sunt de la TV Solitarii Arad. Am intrat iar în direct. O primă impresie despre coborârea asta horror de la Gărâna. Nu știu ce fac, dar tăpăsă dumneavoastră dau. A fost minunată. Da. Da, dacă nu era noroi, eram pe uscare, era și mai fain. Mergeam cu Sania, nu? Da. Hai că-i bine.
Telespectatorii vor vedea. Suntem în grafic. Da, suntem în grafic, da. Ce transmiți cetățenilor arădeni și nu numai? Noi, în primul rând, ne bucurăm că UTA a bătut aseară, ceea ce îi dorim și Corvinului Hunedoara. Corect, așa. Și în seara asta bem la greu. Pentru victorie. Pentru victorie. Victorie. Victorie! Hai, Da, băieții. haide! Pe domnul cetățeanul ăsta din fața mea tot îl întâlnesc, dar nu știu, tot după mine sau el după mine. Nu știu ce să zic. Dar e bine că, na, măcar mai am și eu cu cine discuta. Aici e o râpă, să vă arăt și asta. Și noi venim de acolo și mergem încolo, încolo. Hai că-i bine. Închei aici transmisia. Să aveți o zi frumoasă și poate că pe drum o să ne întâlniți și pe noi. O zi bună vă dorim! La revedere! Uite și căprița. Ce frumos! Alo, domnul? Alo? Domnul? Da. Unde duce gaura asta? Nu știți cumva? În ce? În Austria? Da? Ah, da. În alt univers. Eu am crezut... Da, eu am crezut că duce în Austria cumva. Merge în Austria.
Este o ușă dincolo. Încolo, Infundat. ai infundat încolo, da. Atunci, hai să vedem asta unde duce spre alt univers. Se pare că acolo doarme patru. Uite, este pentru un cățel. Da. Și gaura asta duce ea undeva. E bine. Trăim în lumi paralele. Acolo este Reșița și acolo este Austria. Am descoperit universul interior. Acum descoperim universurile exterioare paralele. Oh, Care sperăm să ne conectăm, când sunt alegerile. da, în perioada Da. alegerilor. Da. Hai să nu facem politică, că noi suntem pe Via Transilvanica. Nu o facem. Și nu merită să ne stricăm ziua. Domnul, De ar înfunda pe toți politicienii gaura asta. să-i ducă spre alte paralele. Chiar așa. O zi bună spre alte paralele.